Ploua mărunt în după amiaza aceea de toamnă târzie. Cerul era de un cenușiu bolnăvicios, iar vântul rece se strecura prin crengile uscate ale copacilor, făcându-le să pară mâini scheletice care se rugau în zadar pentru milă. În mijlocul acelei pustietăți întunecate, bătrâna privea pe fereastra mașinii, încercând să își amintească când fusese ultima oară când văzuse soarele. Amintirile ei erau ca un puzzle spart, bucăți lipsă, contururi neclare, fețe care se estompau în negura timpului. Își amintea că se numea Ana. Mai departe, totul era o enigmă. Doctorii spuneau că avea început de Alzheimer, că mintea ei începea să se risipească precum fumul unei lumânări aproape stinse. Familia ei, sau ce mai rămăsese din ea, decisese că era mai bine să-și petreacă restul zilelor într-un loc sigur, un azil, dar nu unul obișnuit, nu. Locul unde mergea acum fusese cândva un conac impunător, transformat recent într-o casă de bătrâni, un conac care, după cum i se spusese, avea o istorie veche și întunecată. Mașina se opri în fața porților din fier forjat. Șoferul, un bărbat tăcut, cu privire goală, coborî fără să scoată un cuvânt și împinse poarta grea, care scârțâi sinistru ca un geamăt de ființă rănită. Înăuntru, drumul de piatră ducea către clădirea masivă, ale cărei ferestre păreau niște ochi întunecați ce priveau în gol, o presimțire sumbră, ca și cum locul acela o așteptase de mult timp. Când ușa mașinii se deschise, o doamnă cu părul alb și privirea rece îi întinse mâna. Bine ați venit, doamnă Ana. Eu sunt doamna Irina, directoarea azilului. Sperăm să vă simțiți ca acasă. Vocea ei era lipsită de orice urmă de căldură. Ana coborâ încet, sprijinindu-se de baston. Simțea în aer un miros de vechi, de umezeală, de ceva ce nu putea identifica. În pragul ușii masive de lemn, câțiva bătrâni o priveau în tăcere. Fețele lor păreau împietrite, ochii lipsiți de expresie. Unul dintre ei, un bătrân cu părul rar și alb, o privi și murmură aproape inaudibil: "Nu trebuia să veniți aici." Ana simți cum inima îi se strânge. Dar înainte să poată întreba ceva, asistentele o luară de braț și o conduseră în interiorul conacului, unde întunericul părea mai dens decât afară. În cele din urmă, asistentele se opriră în fața unei uși pe care era scris 105. "Aici veți sta, doamna Ana," spuse una dintre ele, zâmbind forțat. "Aveți o colegă de cameră. O să vă obișnuiți." Ușa se deschise încet, scârțâind sinistru. Lumina slabă a unei veioze pâlpâia pe noptiera de lângă patul alăturat. Ana făcu un pas înăuntru și își opri respirația. Pe patul de lângă fereastră, o bătrână cu părul dezordonat ținea o Biblie strâns în mâini. Mâinile ei tremurau vizibil, iar ochii îi se mișcau rapid, plini de groază. "Doamne, ai milă, ai milă!" murmura femeia fără să-și ridice privirea. Ana simți un nod în gât. Se întoarse către asistente, dar acestea o priveau impasibile. "Odihniți-vă, doamnă Ana. Ne vedem la cină," spuse una dintre ele și, fără să aștepte răspuns, îi smulse telefonul din mâini. "Nu este permis să aveți telefoane aici. Regulile conacului. O să vi-l înapoiem când va fi cazul." Ana simți cum un val de neliniște o cuprinde. Ce loc era acesta și de ce colega ei de cameră părea paralizată de frică? Ușa se închise încet în urma asistentelor, lăsând-o singură în camera 105. În acel moment, bătrâna de pe pat ridică brusc privirea către Ana și șopti cu o voce stinsă: "Noaptea! Să nu deschizi ușa, orice ai auzi." Primele zile trecură greu pentru Ana. Conacul era rece și tăcut, iar noaptea se auzeau sunete bizare pe coridoare, pași grei, uși care scârțâiau, șoapte înfundate. Colega ei de cameră rămânea tăcută majoritatea timpului, dar ochii ei spuneau o poveste de groază nespusă. În timpul zilei, Ana încercă să socializeze. Într-o după-amiază, în curtea interioară, îl cunoscu pe domnul Petrescu, un bărbat carismatic cu o energie neobișnuită pentru vârsta lui. Îmbrăcat elegant, cu un zâmbet larg, îi povesti că fusese profesor de istorie și că ajunsese acolo de bunăvoie. "E un loc interesant, nu credeți? Istoria conacului e fascinantă, Ana, dar sunt lucruri pe care e mai bine să nu le întrebi." Alături de el, două bătrâne, Maria și Elisabeta, o întâmpinară cu un zâmbet cald. Spre deosebire de ceilalți rezidenți, ele păreau încă pline de viață, cu mințile intacte.
"E bine să ai prieteni aici, draga mea," spuse Maria strângându-i mâna, "dar trebuie să ai grijă, sunt reguli nescrise în acest loc." Ana simți că, deși cei trei păreau prietenoși, în ochii lor se ascundea un avertisment nerostit. Avea să afle curând ce însemnau acele reguli și de ce toți păreau să ascundă un secret întunecat. Într-o dimineață mohorâtă, Ana primi vizita nepoatei sale, Carina, o tânără de 19 ani. Așteptând-o în holul principal, simțea pentru prima dată o urmă de alinare. Dar liniștea îi fu spulberată brusc când o bătrână cu chip tras și ochii larg deschiși se repezi la Carina, strigând disperată: "Salvează-mă, scoate-mă de aici, locul ăsta e blestemat." Înainte ca tânăra să reacționeze, o îngrijitoare apăru rapid și o smulse pe bătrână, explicând cu o voce rece: "Nu-i dați atenție, nu mai e în toate mințile." Dar când ochii Carinei se întâlniră cu ai bătrânei, ceva îi îngheță sângele. Frica din privirea ei era reală. Într-una din nopți, Ana se trezi brusc. Un sunet ciudat îi tulburase somnul, gemete grele, sacadate, urmate de scâncete slabe, venind de lângă ea. Se ridică încet în capul oaselor și privi spre patul colegei ei, dar draperia groasă ce le despărțea acoperea totul. Cu inima bătând nebunește, Ana își adună curajul și întinse mâna tremurândă spre țesătura grea. O trase ușor la o parte. În lumina slabă a lunii văzu ceva ce o paraliză de groază. O creatură întunecată cu un trup subțire și alungit era cățărată pe perete. Ochii îi străluceau slab, iar coarnele lungi îi umbreau fața. Când se întoarse brusc către Ana, aceasta își simți picioarele moi. Fără să gândească, se repezi spre ușă și ieși pe hol, respirând sacadat. Asistenta de noapte apăru aproape imediat, privind-o cu îngrijorare. "Ce s-a întâmplat?" a întrebat cu o voce calmă. Ana încercă să vorbească, dar abia putea să-și controleze tremuratul. Am văzut ceva, o creatură neagră cu coarne. A fugit pe perete." Asistenta îi puse o mână liniștitoare pe umăr și zâmbi ușor. "Doamna Ana, este doar un coșmar. Adaptarea în locuri noi poate provoca halucinații. Este absolut normal." Dar Ana știa că nu fusese un coșmar. Și atunci, de ce asistenta îi vorbea ca și cum nu ar fi fost prima care văzuse acel lucru? Ana nu a mai dormit în noaptea următoare. Rămase trează, ascultând fiecare sunet venit din întuneric. Când gemetele au început din nou, a știut că trebuie să acționeze. Își adună tot curajul și se apropie de draperia care o despărțea de colega ei de cameră. De data aceasta trase țesătura brusc, fără ezitare. Un fior înghețat îi străbătu tot trupul. Deasupra bătrânei, o creatură întunecată, cu coarne lungi și gheare ascuțite, se apleca amenințător. Ochii roșii ai ființei sclipiră în lumina slabă a lunii, iar un zâmbet grotesc îi dezvălui colții ascuțiți. Ființa își ridică încet privirea spre Ana. Într-o fracțiune de secundă, ghearele reci ale creaturii o prinseră de încheietură. O senzație de arsură îi străbătu brațul, iar un val de întuneric o cuprinse. Strigă, dar vocea îi se pierdu în vid. Simți cum conștiința îi se destramă și apoi nimic. Când se trezi, lumina palidă a dimineții inunda camera. Încercă să se ridice, dar trupul îi era greu. Se simțea amețită, slăbită. În fața ei, o asistentă o privea cu o expresie calmă, dar rece. "Doamnă Ana, v-ați trezit. Ați avut un episod sever de confuzie. A trebuit să vă administrăm un sedativ." Ana își privi mâinile tremurânde. Încă mai simțea arsura pe încheietură, dar pielea ei nu avea nicio urmă vizibilă. Își întoarse privirea spre patul colegei ei. Draperiile erau trase, iar bătrâna părea complet inertă, fața ei palidă și lipsită de viață. Ușa camerei se deschise și două figuri familiare pășiră înăuntru. Nepoata ei, Carina, și fiica ei, Elena. Expresiile lor erau îngrijorate. "Mamă, ce s-a întâmplat? Doctorul ne-a chemat de urgență," spuse Elena, apropiindu-se de pat. În spatele lor, un bărbat îmbrăcat în halat alb își dădu ochii peste cap, afișând un zâmbet fals.
Doamna Ana a avut o recădere severă. Boala dumneaei a avansat rapid. Halucinațiile sunt un simptom comun în astfel de cazuri, explică medicul, privindu-le pe cele două femei cu o expresie profesională, dar distantă. Ana simți furia mocnind în ea. Se ridică brusc pe coate, ignorând amețeala. Nu sunt halucinații, știu ce am văzut. Era un demon, era real. Mi-a prins mâna, strigă ea, vocea tremurândă de indignare. Doctorul oftă teatral și își împreună mâinile. Înțeleg că poate fi dificil de acceptat, dar vă asigur, doamna Ana, că totul este doar un produs al minții dumneavoastră. Cu tratamentul potrivit, astfel de episoade pot fi controlate. Carina își mușcă buza de jos și privi spre mama ei, vizibil tulburată. Bunico, poate e mai bine să ascultăm medicii. Ana simți cum disperarea o cuprindea. Vocea ei nu conta. Era redusă la tăcere, la un simplu diagnostic, dar ea știa adevărul. Și în ochii medicului, în acel zâmbet aproape imperceptibil, văzu ceva care o îngheță mai tare decât demonul din noapte. El știa, dar de ce ascundea adevărul? În noaptea următoare, Ana zăcea întinsă în pat, cu ochii fixați în tavanul înalt al camerei. Gândurile îi se învârteau haotic, încercând să găsească un echilibru între realitate și ceea ce îi se spusese. Poate că medicii aveau dreptate, poate că tot ce văzuse fusese doar un joc al minții, o iluzie născută din frică și singurătate. Încet simți cum somnul începe să o cuprindă. Pleoapele îi deveneau grele, iar trupul ceda în fața oboselii. Dar tocmai atunci, un sunet brutal sfâșie liniștea. Un țipăt puternic, urmat de un geamăt gutural. Ana se ridică brusc. Draperiile care separau cele două paturi fuseseră date la o parte, iar colega ei de cameră, bătrâna tăcută și speriată, se afla acum deasupra ei. Fața ei era crispată de panică, iar ochii, larg deschiși, emanau o groază viscerală. Nu sunt nebună, șopti femeia, apucând-o de încheietură cu o forță neașteptată. Ai fost însemnată. Înainte ca Ana să poată reacționa, bătrâna îi vârâ în mână o hârtie mototolită. Mâinile îi tremurau violent, iar buzele îi se mișcau fără sunet, ca și cum se ruga. Într-o fracțiune de secundă, ochii îi se întoarseră spre spate, iar trupul ei se prăbuși inert pe podea. Ana țipă, dându-se înapoi, dar nu reuși să se miște prea departe. Asistentele năvăliră în cameră, urmate de medicul conacului. Cu mișcări calculate, aceștia ridicară trupul femeii fără viață, în timp ce una dintre infirmiere îi verifică pulsul. A murit, anunță aceasta sec, aruncând o privire spre medic. Acesta dădu din cap și privi către Ana cu o expresie calculată, rece. A fost o moarte subită. Probabil un atac de cord, spuse el, deși tonul său nu conținea nicio urmă de surpriză. Ana, încă tremurând, privi spre hârtia pe care o ținea strâns în mână. Cu degetele reci, desfăcu bucata mototolită și citi, cu ochii măriți de spaimă: "Tu vei fi următoarea." Un fior înghețat îi străbătu tot corpul. De undeva, din colțurile întunecate ale camerei, simți că nu era singură și că ceva sau cineva veghea asupra ei, așteptând. Ana nu putea să lase lucrurile așa. Simțea că există un adevăr ascuns în zidurile acestui conac, un adevăr pe care nimeni nu voia să-l rostească. Încă tremurând după moartea colegei ei de cameră, se ridică din pat și așteptă până când liniștea nopții se așternu peste azil. Trecuseră deja câteva ore, iar lumina slabă a unui bec pâlpâitor se strecura sub ușa camerei. Pășind cu grijă, își puse halatul peste pijama și se strecură afară, privind de-a lungul coridorului întunecat. Conacul părea și mai înspăimântător noaptea, pereții păreau să freamăte, iar podeaua scârțâia la fiecare pas. Știa unde trebuia să meargă, în cabinetul directoarei. Acolo, printre documentele oficiale, putea găsi răspunsurile pe care nimeni nu voia să îi le ofere. Își ținu respirația când ajunse la ușă. Fără să stea pe gânduri, apăsă clanța, blocată, firește, dar experiența vieții îi oferise un avantaj. Știa cum să păcălească o încuietoare veche. Își scoase din buzunar o agrafă și cu mâinile tremurânde încercă să forțeze mecanismul.
După câteva secunde de luptă cu propriile temeri, se auzi un click surd. Ușa se întredeschise. Ana intră repede și închise ușa în urma ei, respirând sacadat. Cabinetul era luminat slab de lumina lunii, care pătrundea prin perdelele grele. Pereții erau tapetați cu rafturi pline de dosare vechi, iar pe birou tronau câteva documente, o mașină de scris și o fotografie încadrată într-o ramă de argint. Fără să piardă vremea, începu să caute prin dosare. Căută mai întâi numele ei, găsi repede un dosar etichetat Ana Ionescu și îl deschise cu sufletul la gură. Înăuntru, pe lângă datele personale și istoricul medical, descoperi analize recente. Privirea îi se opri asupra unor valori. Erau identice cu cele dintr-un alt dosar care se află dedesubt, unul care purta numele Eduard Maria. Ana înghiți în sec. Cum putea fi posibil? Eduard Maria murise, dar analizele lor erau identice. Era un coșmar sau o greșeală intenționată? Simți că răspunsul era mult mai tulburător decât își imaginase. Într-un impuls de panică, își strânse dosarul și cel al Mariei și le înghesui în buzunar. Apoi, privirea îi căzu asupra fotografiei de pe birou. Era o poză veche, îngălbenită de timp. O ridică și o studie cu atenție. În imagine se aflau 3 persoane. Cele 2 bătrâne pe care le cunoscuse recent, cele care păreau întregi la minte în comparație cu ceilalți locuitori ai conacului. Între ele zâmbea bărbatul carismatic pe care îl întâlnise în primele zile. Ana simți un nod în gât. Anul inscripționat pe fotografie era 1924. Era imposibil. Femeile din fotografie nu puteau avea 100 de ani. Și totuși erau aceleași pe care le cunoscuse recent. Scăpă poza din mână și simți cum genunchii îi tremurau. Ceva nu era în regulă cu acest loc, ceva ce depășea orice explicație logică. Într-un gest disperat, se repezi la telefonul de pe birou și formă numărul nepoatei sale. Carina, ascultă-mă bine, trebuie să vii imediat. Nu e timp de explicații, dar trebuie să mă scoți de aici, strigă ea cu inima bubuindu-i în piept. Înainte ca nepoata ei să poată răspunde, un zgomot înfundat venit din spatele ei. Un scârțâit lent, sinistru. Ușa cabinetului începea să se deschidă încet. Ana așteptă câteva momente, apoi se strecură afară și alergă înapoi spre camera ei, tremurând. Nu după mult timp, Carina ajunse, alarmată de apelul bunicii sale. Ana îi arătă analizele și îi povesti ce văzuse în fotografie. Cele 2 se priviră îngrozite. Ceva straniu se petrecea în acel loc, iar adevărul trebuia scos la iveală. Trebuie să aflăm cine sunt cu adevărat acele 3 persoane, șopti Ana. Hotărâte, se strecurară cu grijă pe coridoarele întunecate, evitând asistentele de noapte. Se opriră în fața camerei bărbatului carismatic. Ușa era întredeschisă, ca și cum ar fi fost invitate să intre. Ana își ținu respirația și păși prima înăuntru. Camera era impecabil aranjată, dar lipsită de obiecte personale. Doar o singură perie de păr stătea pe noptieră. Ana își aminti că îl văzuse de multe ori pieptănându-se, dar peria dispăruse de ceva vreme. Cu mâini tremurânde, o ridică și o privi îndeaproape. Lângă ea, un săculeț mic de pânză zăcea, aproape ascuns, sub lampă. Îl desfăcu ușor și rămase înmărmurită. Înăuntru se afla un smoc de păr uman, părul ei. Ce naiba!" șopti Carina, privindu-l cu groază. Ana simți un fior rece pe șira spinării. Își amintea creatura pe care o văzuse în noaptea aceea, iar acum totul căpăta sens. Părul era folosit într-un ritual, dar ce fel de ritual? Fără să stea pe gânduri, scoase părul ei din săculeț și îl înlocui rapid cu câteva fire rămase pe peria bărbatului. Dacă avea dreptate și era un fel de magie neagră, acest schimb putea încurca planurile celui ce-l folosea. Brusc se auziră pași pe coridor. Se apropiau rapid. Repede sub pat, șopti Carina. Se ghemuiră amândouă sub patul elegant, ascunzându-se în întuneric, chiar înainte ca bărbatul să intre fluierând o melodie veche, aproape hipnotică. Cele 2 femei îl priveau prin spațiul îngust dintre podea și cadrul patului.
El părea relaxat, își aruncă haina pe spătarul scaunului și se plimbă prin cameră cu mișcări ușoare. Se opri brusc, tăcerea devenind apăsătoare. Ana își ținu respirația. Ce se întâmpla? Apoi, ca și cum s-ar fi evaporat, bărbatul dispăru din raza lor vizuală. Niciun sunet de pași, nicio mișcare, doar liniște. Ana așteptă câteva momente, apoi ieși încet de sub pat, pregătită să-l înfrunte, dar camera era goală. Geamul era deschis, perdeaua fluturând ușor în briza rece a nopții. Se apropie cu teamă și privi afară. Un val de groază o cuprinse. Bărbatul cobora pe zid cu mișcări supranaturale ca un strigoi. Ghearele îi alunecau pe piatră fără să lase urme, iar trupul său părea să plutească între două lumi. Carina își duse mâna la gură să nu țipe. Ana o trase înapoi în cameră și închise geamul cu mâinile tremurânde. "Ce este el?" șopti Carina. Ana nu avea un răspuns, dar un lucru era sigur. Se aflau într-un loc blestemat, iar coșmarul abia începea. Carina își trase bunica deoparte și îi puse mâinile pe umeri, încercând să o calmeze. "Bunico, ai nevoie de odihnă. Ai trecut prin prea multe azi. Mâine vom găsi o soluție, îți promit, dar trebuie să te odihnești acum." Ana ezită. Simțea că timpul nu era de partea ei, că pericolul era prea aproape, dar privirea îngrijorată a nepoatei sale o convinse. Oftă și dădu din cap, iar Carina o conduse înapoi spre pat, asigurându-se că se așezase confortabil. "Încuie ușa după mine," spuse Carina înainte să plece. "Și orice s-ar întâmpla, nu o deschide nimănui în afară de mine." Ana aprobă în tăcere, în timp ce Carina ieșea tiptil pe coridorul întunecat. Coborând pe scările mari ale conacului, Carina își ținea mâinile strânse în jurul telefonului, pregătită să sune pe cineva dacă era nevoie. Mintea ei era în alertă, încercând să proceseze toate descoperirile din acea seară. Ce era acel bărbat? Ce însemna acel ritual și, mai ales, de ce părul bunicii ei fusese păstrat ca un trofeu? Brusc, un zgomot metalic răsună în fața ei. Carina tresări și ridică privirea exact în momentul în care o asistentă trecea pe coridor, împingând o targă acoperită cu un cearșaf alb. Sub lumina palidă a unui bec, conturul rigid al trupului de dedesubt o făcu să înghețe. Trecând pe lângă targă, Carina simți un frig inexplicabil. Când se pregătea să se retragă, văzu cu coada ochiului cum mâna bătrânei de pe targă alunecă ușor dincolo de marginea cearșafului. O mână slabă, brăzdată de vene albastre, dar nu asta o îngrozi, ci inelul pe care îl purta. Carina recunoscu imediat bijuteria cu piatră verde, un model vechi, ca de epocă. Îl mai văzuse înainte și amintirea lovi ca un pumn în stomac. Era inelul bătrânei, care îi ceruse disperată ajutorul în ziua în care venise să-și vadă bunica. Carina simți un val de greață, aceeași bătrână care fusese etichetată drept nebună, pe care o asistentă o smulsese din fața ei, acum era moartă. Se uită repede în jur. Asistenta care împingea targa își vedea de drum, impasibilă, de parcă transporta un simplu obiect, nu un cadavru. Călcâiele ei scârțâiau pe podeaua rece, sunetul părând anormal de puternic în liniștea morbidă a conacului. Carina înghiți în sec și se dădu un pas înapoi, simțind o senzație cumplită de neliniște. Ceva era teribil de greșit aici și începuse să realizeze că bunica ei ar putea fi următoarea pe listă. Seara următoare, Carina se întoarse la conac, având convingerea că bunica ei nu era în siguranță. Cele două hotărâră să-l urmărească pe bărbatul carismatic, în speranța că vor descoperi adevărul despre el și despre legătura sa cu moartea misterioasă a bătrânei. Se furișară afară din clădire, păstrând distanța, și îl văzură plecând împreună cu cele două bătrâne, aparent sănătoase, spre pădurea din apropiere. Aerul nopții era rece și umed, iar frunzele trosneau ușor sub pașii lor grăbiți. Se opriră la marginea pădurii, ascunzându-se în umbra copacilor, și îi observară pe cei trei oprindu-se în fața unui copac bătrân, masiv, cu trunchiul noduros și întunecat.
Spre deosebire de ceilalți copaci din jur, acesta părea aproape viu, cu scoarța crăpată și zvârcolită ca niște vene uriașe pulsând în întuneric. Carina își ținu respirația când văzu bărbatul aprinzând un foc mare în fața acelui arbore straniu. Flăcările dansau sălbatic, aruncând umbre sinistre pe fețele celor trei. Apoi, într-o sincronizare perfectă, începură să rostească o incantație într-o limbă veche și guturală. Cuvintele erau apăsătoare, vibrante, ca un ecou venit din altă lume. Ana o strânse de mână pe Carina, iar tânăra își mușcă buza de teamă. Ritualul părea să aibă un efect teribil asupra copacului. Din trunchiul său începu să se desprindă o siluetă ciudată, întunecată, ca și cum ar fi fost prinsă în coaja copacului și acum ar fi încercat să se elibereze. Până când ochii roșii ai creaturii străpunseră noaptea. Era diavolul pe care Ana îl văzuse în nopțile trecute, creatura cu coarne, gheare și trup vânjos, emanând un aer de pură teroare. Încet se desfășură din umbra copacului, părând să se hrănească din incantațiile celor trei oameni. În jurul său, aerul se înnegură și părea că noaptea însăși devenea mai densă. Carina, îngrozită, făcu un pas în spate, dar atunci un sunet sfâșietor rupse tăcerea. Trosnetul unei crengi uscate sub piciorul său. Bărbatul și cele două bătrâne se opriră brusc, privirile lor întunecându-se. Își întoarseră capetele încet spre locul unde Carina și Ana erau ascunse. Timpul părea să se fi oprit în loc. Apoi, fără avertisment, cei trei se repeziră spre ele. Ana și Carina se întoarseră să fugă, dar nu avură nicio șansă. Bărbatul o apucă pe Ana de păr, trăgând-o violent spre copac. Femeia țipă, dar nimeni nu o putea auzi în inima pădurii. Cele două bătrâne, deși slăbite de vârstă, dovediră o forță inumană, imobilizând-o pe Carina și trântind-o la pământ. Ghearele lor se înfipseră în pielea fetei, ținând-o pe loc. Diavolul din copac se apropie cu pași grei, privindu-i cu o satisfacție malefică. Ana și Carina se zbăteau disperate, dar strânsoarea celor două bătrâne era de fier. Râsetele lor stridente răsunau prin pădure, amestecându-se cu pocnetul flăcărilor ce aruncau umbre înfricoșătoare peste copacul blestemat. "Acum înțelegeți, nu-i așa?" spuse bărbatul cu un zâmbet sinistru pe față. "Noi nu îmbătrânim, noi nu murim. Și știți de ce? Pentru că fiecare suflet pe care îl hrănim diavolului ne oferă viață. Noapte de noapte, bătrânii din conac sunt secătuiți de el până ce rămân doar umbre ale trecutului. Când devin inutili, îi lăsăm să moară." Ana simți un val de furie mocnind în ea, dar trupul ei slăbit nu îi permitea să riposteze. Carina se zbătu mai tare, dar una dintre bătrâne îi apăsă fața în pământ, făcând-o să horcăie de durere. Bărbatul luă săculețul mic de lângă foc și îl ridică deasupra flăcărilor. "Și acum ofranda noastră," spuse el teatral, privindu-l pe demon, "să fie primit." Aruncă săculețul în foc, iar acesta izbucni într-un jet de flăcări albastre, arzând instantaneu. Demonul scoase un sunet gutural, ca un mârâit venit din adâncurile pământului. Se apropie de Ana, adulmecându-i chipul, părând să o studieze. Carina privi neputincioasă cum creatura masivă se ridică deasupra bunicii ei, ca și cum ar fi fost gata să-i smulgă însăși esența vieții. Apoi ceva se schimbă. Demonul își întoarse brusc capul spre bărbat, mirosindu-l atent, ca și cum ar fi simțit ceva greșit. Ochii roșii ai creaturii se îngustară, iar un rânjet grotesc îi se întinse pe chipul hidos. Într-o fracțiune de secundă își înfipse ghearele ascuțite în pieptul bărbatului, trăgându-l aproape. "Nu, nu eu!" urlă el, încercând să se smulgă din strânsoare. Dar era prea târziu. Demonul deschise gura larg, iar din trupul bărbatului începu să se scurgă o ceață neagră, subtă direct în fălcile creaturii. Bărbatul se zbătu disperat, încercând să se elibereze, dar puterea îi se scurse rapid. Trupul îi se chirci, pielea îi se stafidi, iar în doar câteva secunde nu mai rămase decât un schelet uscat, acoperit de zdrențe care se prăbuși fără viață la pământ. Cele două bătrâne rămaseră împietrite, privindu-și liderul distrus într-o clipă.
Carina și Ana priveau șocate, iar apoi ochii bunicii se umplură de înțelegere. Ea înlocuise părul său cu cel al bărbatului în săculeț. Ana, cu bricheta strânsă în mână, se repezi spre copacul blestemat, hotărâtă să-i dea foc. Simțea un val de ură și groază pulsând prin venele ei. Flăcările mici ale brichetei pâlpâiau în întuneric, reflectându-se în ochii demonului care încă își lingea buzele negre după sacrificiul bărbatului. "Nu! Ascultă-ne!" strigă una dintre bătrâne, ridicând o mână spre Ana. "Cum ar fi ca tu și nepoata ta să nu muriți niciodată? Cum ar fi să fii mereu alături de ea? Ana, cum ar fi să te simți din nou tânără?" Ana se opri brusc, mâna sa tremurând aproape că scăpă bricheta. Privi spre Carina, care rămăsese nemișcată, copleșită de ceea ce tocmai auzise. "Aceste suflete din azil sunt deja ofilite," continuă cealaltă bătrână cu o voce suavă, ca o șoaptă otrăvită. "Noi doar le scurtăm suferința și, în schimb, primim viață veșnică." Ce-i așa greșit în asta? Demonul privi scena fără să intervină, așteptând verdictul cu un rânjet hidos pe chipul său. "Carina, chiar îți dorești să-ți vezi bunica murind? Să o vezi cum bătrânețea o va acapara și o va omorâ?" Cuvintele li se strecurară în minți ca un venin dulce. Ana și Carina se priviră una pe alta. Bunica își vedea nepoata, tânără, frumoasă, cu întreaga viață înainte. Carina își vedea bunica, fragilă, tremurândă, prinsă în ghearele timpului, știind că într-o zi o va pierde. În ochii lor se citea o întrebare nerostită. De ce să ne despărțim când putem rămâne împreună pentru totdeauna? Ana lăsă bricheta să cadă. Se apropie încet de copac, simțind cum o energie stranie o învăluie, cum umbra demonului o atinge ușor ca o promisiune de putere. Carina își mușcă buza, dar nu făcu niciun pas înapoi. Apoi totul se schimbă. O căldură bruscă le cuprinse trupurile. O durere arzătoare se răspândi pe brațele lor, ca și cum ceva le marca din interior. Ana gemu și își duse mâna la stern, simțind o arsură puternică, iar Carina căzu în genunchi, încleștându-și pumnii. Un simbol straniu începu să prindă contur pe pielea lor, o emblemă a nemuririi, un sigiliu al blestemului. Grupul se mărea, ritualul continua. Ana își ridică privirea spre Carina, iar fata îi răspunse cu un zâmbet ciudat, diferit de orice zâmbet de-al ei de până atunci. Era începutul unei noi existențe, una care nu avea să se sfârșească niciodată. Dacă ți-a plăcut povestea, dă-mi un like și abonează-te pentru și mai multe povești înfricoșătoare.